Să nu mai am niciun fel de, să nu mai am niciun fel de activități în mass media. Care expiră chestia asta. A expirat asta cu toate activitățile și mi-a rămas aia de a modera. Asta cu activitățile a fost mai puțin lungă, dacă putem spune așa. A fost doar 11 ani, ca să nu mai vă complic, și asta alta a fost de 12 ani. Și asta cu a modera expiră în 19 februarie și cealaltă a expirat, acum câteva luni. Ideea cam asta e cu televiziunea. Deci eu caut la OTV tot OTV-ul să fie un produs al oamenilor tineri, fiindcă primul OTV, atenție, acum 25 de ani, era moderat de niște oameni care aveau toți 25 de ani, 27, 29, era cel mai bătrân. Noi nu realizam treaba asta atunci. Evident că aveam și noi un public tânăr, de-aia probabil ne îndrăgeau agențiile de publicitate. Acum, între timp, totul s-a schimbat și visul meu este așa: OTV să fie o emisie non-stop pe YouTube, pe TikTok, pe Facebook, pe site-ul propriu și, bineînțeles, pe cablu, moderat de tineri, ca voi, fată și băiat, dacă s-ar putea, dar nu e neapărat, fată și băiat, în ture, 2 ore, 4 ore, 6 ore, fiecare cât poate, nu contează, vin unii, pleacă alții, dau pe buton câți bani au făcut pe orele respective, din încasările de acolo, din alea de acolo, din ce a dat sponsorul, din ce și-a pus el la cămașă, ce și-a pus pe mânecă, pe pahar. Treaba fiecăruia se împart procentele, adică stația primește ceva pentru brandul ei, X procente, moderatorii primesc Y procente. De regulă, eu așa am lucrat și pe timpul ăla, nu erau monetizările astea de acum, dar Luis Lazarus, de exemplu... Am o întrebare. Da. Spuneți-le ce program aveți când lucrați la OTV. Da. Păi începeam emisiunea la ora 20 și stăteam până la 4 dimineața, uneori și până la 6 dimineața, uneori începeam la 19 și stăteam până la 6 dimineața. Era și în funcție de subiect, că nu, stăteam până la ultimul client. Apăruseră SMS-urile, n-aveam WhatsApp, vă dați seama, deci OTV a fost o mare șmecherie, dar fără WhatsApp. Și vreau să-mi închipui ce va fi acum OTV-ul cu WhatsApp-ul ăsta, pe care totuși l-au toți românii și transmit știri, videouri, crime, nebunii, violuri și așa mai departe. La 7 dimineața. Și dacă vă culcați? Mă culcam la 9 dimineața, mă trezeam la 5 după amiaza și plecam înapoi la OTV. 7 zile din 7. Atenție, eu fiind patron și putând să-mi iau totuși niște angajați să facă în locul meu. Dar era microbul atât de mare, pasiunea atât de puternică, mă durea burta sau eram răcit, când intram în direct îmi treceau toate. Cum ați descoperit-o pe Ildico? Ildico era genul de om care veneau la poartă. La poartă veneau oameni mulți și din ei alegeam subiecte, de multe ori erau cele mai mișto subiecte astea de la poartă. Ildico e tipa cu prosoapele și acum am vorbesc cu Ildico și aș vrea să o aduc la primele emisiuni ale OTV-ului. Deci o tipă care am verificat-o, am pus plasturi pe ochi, prosoape în cap, am stins lumina și te chemam pe tine de afară și scrie-mă lui Ildico ceva, ce vrei tu. Și tu îi scriai husă de telefon, da? Și ea începea niște vaiete de-astea prelungi. De regulă vaietele țineau aproape 40 ceva de minute până la pauza publicitară. Și înainte de pauză... și înainte de pauză... Măicuța cosmică, adică? Peste Măicuța cosmică. Nu, vorbim de lucruri serioase și asta, cu lumina stinsă cu tot spunea, husă de telefon. Deci ea explica că se decorporaliza, plutea acolo deasupra hârtiei, venea deasupra hârtiei, o citea și am bănuit-o care cască în urei, care spion, care nimic. Nu, adică mi se pare că e vero și că există asemenea chestii. Spuneți niște povestiri de la pușcărie. Alea sunt cele mai... Dar cu cine ați fost la asta? Cu Top 300 Capital, dacă luați revista aia groasă. Top 300 Capital. Cu top PIB-ul României. Păi zi unul cu care n-am fost, adică ce să zic. Nu știu, Cristi Borcea, Giovanni Becali, Gigi Becali. Da. Cât timp ați fost? 1001 de nopți. Mă vine să credeți fix 1001 de nopți. 2 ani și 7 luni și nu știu câte zile. Și presupun că a fost oribil sau v-ați distrat? Având în vedere cu cine erați la pușcărie. Știi cum e aici? Vă pot povesti că voi sunteți moderatori mai buni decât mine. Depinde cum privești lucrurile, știi? Pentru cei de afară, pentru cei din familia mea, a fost oribil. Pentru mine ca ziarist a fost o experiență inegalabilă. Niciun ziarist ever nu va putea avea parte de așa ceva, în sensul că eu îmi doream interviuri cu oamenii ăștia din Top 300 Capital. Și aproape niciunul, cu excepția lui Gigi, Becali și a câtorva care veniseră la mine în emisiune, restul nu vreau să audă de interviuri. Nu știu, Dorin Cocoș,
habar n-am, procurorul Eva, dacă ați auzit de el, un procuror celebru de la DNA. Dorin Bocoș fiind soțul Elenei Soțul Elenei Udrea. Mă rog, personajele toate, cei mai bogați oameni din România n-au chef ei să-ți dea. Ioan Niculae și toți ăștia. Toți aveau... Eu eram singurul din pușcărie care aveam un singur avion. Toți aveau 2 avioane. Era acela sărac. Era o milință. Bă, era și rușine. Mai bine nu deschideai subiectul, îți dai seama. Îți dai seama ce l-au la mișto? Hai, un avion. Și plus că, repet, băi, aveau fiecare, știi, oamenii ăștia bogați, Veneau femeile la Cristi Borcea? nu, trimiteau scrisori, sute de scrisori, mii de scrisori. Aveam un concurs de scrisori zilnic în care mie îmi trimiteau fanii, nu știu ce, domnul Dan, cu tare, vreau eu să fac pușcărie în locul dumneavoastră, nu știu ce, cu tare, că mi-a plăcut emisiunea aia, m-ați ajutat cu emisiunea altă. Și aveam concurs și primeam și eu 28 de scrisori, să zicem. Și toată lumea era chibița pe asta. Și când număram scrisorile lui Borcea, era ca la un poker așa, bă, avea 38, 41, 62, bă, zic, și trecu, mă, de unde mă tu cu buteliile tale să faci atâtea scrisori? Și toate scrisorile erau invariabile. Dragă, era aici o agrafă, aici o poză ca de buletin, așa, care facea o tipă și zicea, dragă Cristi, Valentina nu e ce trebuie pentru tine. Eu sunt o femeie de casă, eu gătesc bine, sunt cu minte. Iată telefonul meu, nu știu ce, te iubesc, nu știu cum, vreau să fiu numai a ta. Și toate aproape, invariabil, toate scriau la fel. De-aia spun, sociologia asta e o mare știință, fiindcă foarte multe femei din România, milioane, îl iubesc pe Cristi Borcea și bravo lui și bravo lor. Care a fost cea mai mare avere pe care ați avut-o? Nu știu, că n-am avut Cât asta. ați avut maxim? Ați avut 20 de milioane Maxim, de euro? adică ce, simultan? Cât ați avut, da? Păi, în primul rând, era OTV-ul ăsta care tot timpul vreau să mi-l cumpere unii și alții și pe care am primit pe 20% din el 5 milioane de euro, asta înseamnă 25 de milioane pe tot. Adică ar fi valoarea, da? Dar nu am vândut. Apoi am primit de la ProTV, asta pot să spun că e publică oferta, pe 80% 13 milioane de euro de la ProTV și care era o treabă, fiindcă în pachetul ăsta mai mi ofereau 10% din toate televiziunile OTV pe care eu le făceam în 7 țări unde ei erau deja prezenți. Cehia, Slovacia, Bulgaria, Slovenia, bla bla. Și am refuzat această ofertă, că asta chiar am vrut să o semnez, pentru simplu fapt că îmi părea bine așa să devin global. România demonstrasem ce era de demonstrat în România și în momentul când ăsta mi-a zis Adrian Sârbu, care e așa și un arogant și un tip așa gomos, dacă îl știți pe Adrian Sârbu, fostul patron al ProTV-ului, fostul soț al Janinei, dacă ați auzit, s-a căsătorit cu ea de o eclipsă. Voi vă dați seama să fie eclipsă la 11 ziua și el să facă nunta în timpul eclipsei, adică ceva. Și îți dai seama că era darul. Și acest om a zis, băi, te duci în fiecare zi într-o țară, nu știu ce, și te îngrijești de televiziunea asta. Zic, cum, domnule, unde să mă duc? Păi ce, zbor cu avionul. Eu am o frică mare de zburatul cu avionul și am refuzat această ofertă pentru această navetă care mi se părea îngrozitoare, să fiu în fiecare zi în altă țară. Și eu zic, bă, și emisiunea mea, eu unde mai moderez? Du-te, bă, puncte cu emisiunea ta. Tu ești acum patron de 7 televiziuni. În fine, am ratat oportunitatea asta și asta e regretul meu. Dar la faza cu Tolea, care a fost faza? Cu Tomberon. Păi acolo acolo trebuie să facem multe emisiuni pe tema asta. Da, a fost o controversă regizat? întreagă. Mă, nu poți, unul din secretele, știi, moartea lui Kennedy. Niciodată nu se va afla adevărul, sau mă rog, așa cred eu. Sau despre existența extraterestrilor, ca și cum ai întrebat dacă există extraterestri sau nu. Pot să dau doar câți telespectatori mai sunt? 93. Cam slăbuți, să plecăm să închidem. Pot să dau doar un indiciu. Tolea avea la valieră. Știi ce e la valieră? Da. Ok. Am înțeles. Bun. Da, atâta. Mai avem încă un cadou. Dăm următorul cadou. Ultimul, da? Însă trebuie să stăm în picioare pentru el. Da. De ce e nasol? Pregătești tu tot? Și suspans și tot? Ieșim din cadru? Cât e ceasul? 10 10:30, cam târziu. Câți oameni mai sunt? Dar de ce nu crește de loc? Măcar la 10.000 de oameni. Mai stăm până la 11 și plecăm? Brânza de el. Păi cum să plecăm? Abia s-a încins. Da? Mai au băieții și o grămadă de întrebări. Ia, stați să dăm prezentare. Prezentare, domnul Nociu, așa, perfect. Vezi? Bă, ce mal sunt descos, mă? Cât are? 1,80? 1,85, cam așa. Ești crește. Deci, nu am înțeles. Vin la cancan senzațional sau ce s-a întâmplat? Sper să fie
E bisoi pe drum. Vă așteaptă. Sper să vină, da. În orice caz. Ideea este că tot ce faceți voi pe YouTube e foarte bine, dar puteți să continuați și pe cablu. Asta e important. În opinia mea, fără cablu, e păcat, fiindcă nu cred că v-ar strica și publicul de acolo, care și cei de pe cablu au și ei rude, tinere, pe care îi pot anunța. Care este totalul oamenilor de pe YouTube? Adică cât s-au adunat odată? Cei mai mulți cred că au fost în jur de 300 de mii, nu? Pe un live. Da, ceva de genul. Ceva de genul. La cine? La voi sau? Da, 300 de mii de toți, nu în simultan. Nu, care a fost minutul de aur. A, separat, cum ai venit cu Da. multe canale deodată. Nu, adică când se termină live-ul, nouă ne arată câți oameni au fost În total. în total. De la început până la Adică sfârșit. fluxul de oameni care au Care trecut. mai sus într-un anumit moment al live-ului. Cum a fost astăzi, 115.000. Nu. Câți oameni au intrat pe live? Că unii intră, stau 10 minute și ies. Ah, că sunt unici, asta. Da, câți Da, sunt unici, de mii, unici, ok, da. am înțeles. Nu, dar câți români, în general, să uite ei pe YouTube? Ah, câți români? La felul lor. În general, la orice pe YouTube. Nu știu, câteva milioane, cred. Milioane? Da. Da, e un truc, ce să zic. Și Sunt voi de ce dar nu au interese comune toți. Și voi de ce nu iubiți TikTok-ul? De ce nu? Ne place TikTok-ul, nu ne place să facem live pe TikTok. Dar nu e așa, TikTok-ul postăm. Ce, automat. că n-are potențial, nu vă duce la 100.000 să fie. Nu e vorba de asta, dar nu Nu știu. monetizați sau ce? Nu știu, pur și simplu nu poți să faci la fel de multe chestii pe TikTok ca pe YouTube, adică nu... Am înțeles. Ah, că nu Live-urile sistemul pe- ăsta de... Da, exact, pe live-urile pe TikTok sunt altfel, sunt mai mult, adică se fac concursuri astea de donații, cu tap-tap, cu chestii, adică nu e o chestie de stă lumea și se uită pe un live. Știu. Doar că și ăla e public separat de YouTube, nu? Ăștia de pe TikTok sunt și pe YouTube vreodată sau... Mai sunt unii din ei, dar nu toți, nu toți. Cred că un procentaj mic. Un procentaj acolo. Ok, da, ce să zic, e o lume bună. Și în general voi despre ce faceți emisiunile? Entertainment. Entertaining, nu știu, mai avem un invitat, mai face, mai glumim, mai râde, mai am distrus peretele ăsta. Am dat cu el, cu mașina de Aici era un televizor care a fost mulți din perete. Bradul care nu. Da, opa, Da? poți să aduc cadou? Te rugăm! M-am prins acum, da. M-am prins, e foarte frumos. Dar e nou? Domnul Dan! E nou? Domnul Dan, lăsați-mă să fac unboxing! Da. E frumos, e nou. Vedeți că aia de la OTV era nouță, vă dau altul. Ajutați-mă, dragilor! Fac pe ăsta staniolul, mă, pe voi, mă. Da, auzi? Dați aia înregistrarea, să vedeți exact cum a fost. Da? Păi și nu știu ce. Da. Ce nebun sunt ăsta. Dar cum ați stricat asta, nu până aici? Cum? Cum ați stricat asta până aici? Astea, nu pot să vă dau detalii. Pot să vă zic doar atât. Liftul. Mic indiciu. Că tu știi că la OTV asta era exact în liftul. Când veți vedea liftul de la OTV, da? O să observați că asta de-abia încăpea în lift. Această Este- chestie. Este chiar în culoare. E chiar culoarea Chiar aia? culoare. Să se vadă Sigur? mai... E 1 la 1. Sunteți inventivi, ce să zic. Mulțumesc mult de cadou. Mulțumesc mult. Un drag. Da? E foarte frumos. Domnul Olț. Astea sunt într-adevăr. M-am uitat și eu la emblemele, sau cum să zic, amintirile tinerilor despre OTV. Brânza Del, în primul rând, urma asta cu Tolea și a treia, ce ar mai fi în top 3? Cu Elodia. Elodia, într-adevăr. Elodia care este vie acum, Ce să care zic? face struguri. Ce? Ce a zis? Pare puțin. Ce? Ce a zis Ce? Elodia? Că e vie și face struguri. Elodia vie și face struguri. Elodia? Da. Că e Ia vie vină gen... cu puțin. De ce să vin? Vină puțin. Vină puțin, trebuie să vorbim ceva. Așa. Nu vreau să particip așa ceva. Gata. Nu văd că e YouTube. Aici, pa! Stai acolo! Stai acolo! Bagă piciorul înăuntru! Închei!
Așa. Gata. Nu. Se pierd vedeta. Rămâi aici. Se pierd vedeta. Gata, mă! Ce vrei, mă? Gata! Ce? Gata! Nu. Ajutor! Trebuie să ieși singur. Trebuie să ieși. N-are cum să iasă. Bă, gata, ascultați-mă! Nu, închidează și... Îmi pierd vedeta. Bă, dar mă Nu se lovești. întâmplă nimic. Nu se întâmplă. Bă, mă lovești, mă lovești. Ajutor! Hai să golim. Cum adică sprijin cu ajutor? Nu mă dă nimic la mine. Doamne, ce Lasă-l bine aici. sunteți. Gata. Revenind la live. Sunt prea nebuni copiii ăștia. Alte de Hei! Uite așa, dar